Te-ai întrebat vreodată cum ar fi să vezi istoria prinzând viață chiar în fața ta? Realitatea augmentată transformă această fantezie în realitate, redefinind complet experiențele turistice. Prin realitatea augmentată, elementele digitale îmbogățesc locațiile fizice, oferind o perspectivă nouă asupra lumii. Imaginați-vă explorând un muzeu, unde exponatele prind viață prin animații și descrieri interactive. Tehnologia din spatele tururilor cu realitatea augmentată este fascinantă. Folosind geolocația, aplicațiile AR detectează poziția exactă a utilizatorului, afișând conținut virtual specific fiecărui punct de interes. Interacțiunea digitală îmbunătățește experiența utilizatorului prin animații, videoclipuri și obiecte 3D. Fiecare oprire devine o aventură unică, captivând și implicând turiștii la un nivel profund. Platforma noastră îți permite să creezi și să monetizezi tururi cu realitatea augmentată. Colaborează cu alți creatori pentru proiecte inovative și descoperă cum să-ți optimizezi conținutul pentru a-ți cunoaște publicul. Transformă-ți creativitatea într-o sursă constantă de venituri pasive. Profită de fiecare interacțiune și explorează oportunitățile de a-ți monetiza conținutul prin vânzări și parteneriate strategice. Înregistrează-te acum și începe să creezi experiențe unice cu realitatea augmentată. Transformă destinațiile turistice în aventuri interactive și redefinește modul în care turiștii explorează lumea. Profită de suportul și resursele noastre pentru succesul tău. Fii parte din revoluția turismului și adu inovația în industria turistică. Începe astăzi și schimbă viitorul explorării.